Salutare și bun venit la un nou episod de vlog. Zi. Zi tu. Salutare. Salutare. Și bine v-am găsit. Bine v-am găsit la un nou vlog. Așa. Astăzi ce avem de făcut? Mergem la bunici și la bunic. Astăzi mergem la bunici și la bunicul. Unde? Stai că nu văd nimic cu ăștia. Pe de jos. La Urmindea. Mergem la Ormindea? Da. Deci planul nostru este să mergem astăzi la Ormindea. Așa, o așteptăm pe mami să vină. După care plecăm. Uite ce am eu. Ce e ăla? Pepsi. 0 cofeină, 0 zahăr, da? Da. Perfect. L-avem aici și pe Matrix. El e robot astăzi. E robot cu ochelarii? Da. El nu mai intră și la ochelari e robot. Ah, bine. Dă-mi eu că trebuie la deal să mă sprijin în ea, mă. Daria, Daria. hai. Eu adu că și Adu-i bățul la bunicul. Adu aici, la mine. Uite, vezi? Și mami e tot cu bățul. Și Luca e cu bățul. Eu n-am. Și bunicul e cu bățul. Doar e fără Îți aduc băț. și ție. Și eu ca aia unde care Aia. Da, unde, că ei să jucă. Ține un pic. Hai să mă duc eu, că știu eu unde-i. Da, da. Luca, tu ce faci? E bine. Și am plecat la plimbare. Și oficial am plecat la plimbare. Dacă îmi scapă, pe tine când te scapă, tu nu faci. Eu mă știu să mă aștept. Nu mai poți explica pe acolo prin pădure. Da, e. Hai să patinăm. Hai, tati, ți-am zis că mergem să facem mișcare. Ia uite-te în spate, Luca. Mica ta mergea Vezi? la curez de prude pe aici, la... Oho! Luca. Și chiță-i. Uite și urzici. Atenție la urzici. Urzici. Să nu ne urzicăm. Ai, ha. Hai că ne urcăm mai greu. Bine, noi mă refer la mine. Hai, bătrânica mea. Pădure. În pădure mergem, da. În pădure să ne ardă oile. Păi facem și noi ca oile. Be. Ai obosit, iubirea? Da. Greu la dia. Hai de capul. Și am ajuns la prima pauză, nu? Tati, dă-mi un pic ăla. Dă-mi un pic. Dar nu umbli la filmare, o lași. Bună! Eu sunt Adi. Unde mergeți? Haide, hai. Tot mai sus. Hai că țin eu. Haide, hai. Ai, mami? De mânuța? Parcă filmam. Și așa am zis că nu am material de vlog. Uite că avem. Da. Și
Știi care e cea mai tare fază? Ia uite. Ești cam înalt și trebuie să merg bine așa. Dar pe aici ori coboră cu oile sau? Da, păi uite că se văd. Ce fainică, dacă nu era noroi de numai. Dar oile bătătorește locul, știi? Cât de frumos e aici. Uite că urcăm pe acolo, sau pe altă parte. Coborăm pe dincolo. Crezi că ne pierdem? Nu, Luca, nu ne pierdem, că am setat GPS-ul să ne întoarcă înapoi acasă. Are bunicul GPS încorporat. A, uite ce fug. Ce faci la ea? Așa, Luca, dă-o de O lovești, Luca? de partea asta, în partea de jos. Încerc să nu alunecați. Deci ne vom duce pe acolo? Am putea să mergem și pe acolo, la întoarcere. Deja vrei acasă? Hai că mai avem. Luca deja vrea acasă, după 5 minute de mers în pădure. Nici măcar 5 minute. Păi, am eu 4 minute de când înregistrez. Hai că mai avem, mai avem. De prun prima dată. În mai, în iunie. Ne jucăm când ajungem acasă, cărți. Acum am venit la plimbare. Ce plimbare e asta în pădure? Voi aici mă duceți, ia zi. Așa să dăm caloriile jos după ce am mâncat. N-am mai fost pe aici de 10 ani. Mulțumim, dar astăzi e chiar 10 ani. Și tot în perioada Paștelui. Am primit astăzi Notificare? notificare pe Facebook. Hai să nu alunești, tati. Bine? Ce vrei să faci? Vreau să fac o pauză și vreau să mă duc acasă. Știi că o să apar pe vlog, nu? Când te plângi. Hai că mergem acasă. Mergem să ne arate bunicul acolo sus. După care mergem acasă, bine? Eu cred că cum sunt într-o pădure plin de urși. Și tu crezi că se întorci pe aici? Ce facem dacă vine ursul? Îi dăm toți cu bățul în cap. Îi dăm cu boțul în cap la urs? Dar nu se întorci, tati, pe aici. Pe aici nu se întorci. Tu ia-o. Dar nu lași aici. Trebuie să ducem înapoi acasă. Asta o iau. Ce băț mare Asta e a mea. Așa. aruncă. Deci e vrăjitoare. Mica vrăjitoare. Nu. Grijă la cap? Grijă. Nu mă lăs. Nu mă lăs. Nu-i voie, hai da. Ce vrei să luați pe ea? Unde? Era aici cireș? Da, uite acolo în față unde e. Mesete. Ce să te e sucul la mami. Dă-i o gură de suc. Apă n-avem. Unde ești mie să filmez? Bună ziua! Ceva interviu? Doriți să ne oferi și nouă? Nu, vreau să filmez. Vrei să filmezi tu? Da. Hai, întoarce camera frumos. Nu bă lângă
Bună, bună! Ce frumos e aici. Filmează drept tata dacă filmezi. Manico? Da, puiul. Întreabă-mă ceva. Hai, de la tati. Uite ce s-au rămușit căpuțele. Unde sunt? Bine, frunzele. Da, uite, frunze de frăguță. Dacă nu le mâncă oile. Frunze! Uite, și pe aici. Păi oile ce crezi că mănâncă Daria? Ăla nu e urs, tati. S-a auzit motorul de la o mașină. Ăla e motorul de la o mașină, tati, de la un jeep. Hai. Aici e asta, partea aia altă, pe acolo, tățile nu. Nu te mâncă Luca niciunul nostru. Uite acolo era cireșul. Acolo era? Da, ăla albușe, aici de sus era la mocru. Era destul de mare, uite. Mare, enorm. Doar cât se vede de aici. Stai că vreau să văd ce e înăuntru. E un balaur. Un balaur aici înăuntru. Eu. Hai, să mergem mai sus. Luca? Haide. Haide. Ce băți? Păi dar nu l-ai pe ăla. Pe ăla nu-l poți lua, tati, că e verde. Luca? Culegem bețe? Am venit la strâns de lemne. Am acolo pe coasta aia. Uite-vă și-or dat prune, fii abia. Da, da. Nu uitați la ce bățoi lung am În luat. partea asta la altă iară se vede. Da. Hai să mergem pe acolo. Îl citește pe Marian Adventures. Ia uite cum am florit țuica. Ce? Zic că îl citește pe Marian Adventures. Ia uite cum am florit țuica. Da. E un copocel așa micuț ca voi. Uite că știi. Uite cum arată florile de cireș. Uite muguri. Bățoi. Dar ia lasă ăla, te rog. Ăla e dublu cât tine, Daria. Vezi că lovești. O să lovești pe careva. Păi și prunii ăștia de acolo, ai cui sunt? Prunii. A noștri, eu pe Ah. de acolo, de jos, încoace. Și pe aici, că s-a lui Cristi, tot mi-o dat nouă. Până acolo, din sus, și tăta nostru. Deci anul ăsta facem țuică. Da. Anul trecut o grămadă de prune, Dranța și Bistrița au rămas, eu n-au venit să le culeg. Nu au avut cine. Păcat de ele. Nu timp, dar Hai, Luca. eu dacă nu... A, păi fiind și la muncă. Când să le mai și faceți? Da, pe ei. Da, Se bate. da, da, ca să cadă. Hai odată, mama, că mă lovești. N-ai ce să faci cu bățul ăla? Păi de ce? Că e mărimea ta și uite, vezi? Îl pui înaintea ta și te apeși așa în băț. Sprijin în el. Ai văzut? Uite ca mami. Luca s-a dus, s-a apucat de cules lemne, de adunat lemne. Luca, dar tu ce faci, tată, cu cranga aia? Ce faci cu cranga aia? Păi lasă aici, că tot pe aici ne întoarcem. Le-am văzut, dar am vrut să-i dau una, să-i dau Nu Uite las și să aici. mai găsim tare. Uite, Uite, vezi? Ia uite câte sunt aici, tata. Ia uite, ne vezi? Nu mă cum să bagem. Și prunii ce flori sunt. Bărbuta? Tati! Da. Pe aici, aici sunt. Acum vin. mai stai, oameni, stai că e. Hai că facem o pauză aici. Vrei să te așezi acolo? Mamă, o țigare, da? Hai să te așezi acolo jos. Hai Hai aici. pe lemn. Ia uite ce frumos. Hai ce pe lemn, Luca. Hai că facem o pauză, tati. Să pe Hai. iarbă, că e ud. Unde? Ai, tu ai fost acolo. A fost cu Florin cu Mircea. I-am dus după... Bă, dar când am fost de s-o luat taurii aia după noi. Nu știu. Cred că cu mama ai fost. Iară cu Mata, cu Florin, cu Mircea.
Și s-a luat boia aia după noi, a lui Iusti. Ne-am băgat în grădină la unde nu știu. Am fost acolo, am stat, nu știu cât am stat, 15 minute cred că n-am stat mai mult. Că se nora. Era cam așa, cum e acum. Când am ajuns. La Valea Arsului, n-ai fost cu noi acolo unde mergeam după pâine? Nu. Mă, nu durat. Zice Florin, hai să mergem, că zice să vezi ce ploaie ne prinde. Ce vorbesc? Că a început o toropeală din aia. Până am ajuns acasă, toți urechi au fost zdrobiți acasă. Te ești material de țuică. Nu mai știam, am mâncat noi pe una mâncat, dar nu mai știam pe unde primorât. După frigul ăsta s-au cam dus un pic frunzele. Floricelele. Floricele pe câmpii. Îl țin albina dacă îl țin. Așa. Hai să le arunăm copii. Ridică telefonul un pic mai sus. Așa mă duce. Filmează drept. Bravo. Dacă nu erau ăștia cu ei, noi nu mai aveam ce intra pe aici, era tăpâți. Da. Aici era o curățenie desăvârșită, domnule. Ce ai făcut? Desăvârșită. Și Bravo! aici aveam, uite, în partea aia altă aveam Da, băiatul meu! sămănat cartofi. Și aici mai E bățul sus. tău? Da. Ia filmează cum merge cu bățul tău. Așa. Ești că e babă din aia. Nu baba. De mic, mami, pentru... Nu stai. Unde te zgâria? La deget? Ai pus mâna pe ceva, Daria? pe ceva lemn. De ce? Ce întrebări pui și tu? Hai Luca și tu. Tu nu? Bine. Că n-are. Ce, n-are băț? Da. Mai poți? Bună. Hai, bubuța mea. Hai că mai e un pic. Hai că mai e un pic. Bună dimineața. E... Numai dimineața, nu e 11:30. Ne-am pregătit cafeaua. Ne pregătim să mergem înapoi la Deva, că mai avem o grămadă de treabă astăzi. Da, vreau să vă arăt asta. Cum e să trezești dimineața și să-ți bei cafeaua cu liniștea asta? Ce urât și norat era ieri și cât de frumos e azi. Da. Soare. Cred că sunt vreo 15 grade până acum. Și cum am zis, nici măcar nu e ora 12. Deja ne-am apucat să strângem bagajele, să aducem ce avem de adus în mașină. Nu știu ce fac cu minunăția asta, că ieri s-a zgâriat Daria la fotbal. Ne-am jucat puțin în curte și se zgâriase la mânuță micuța și a trebuit să desfac trusa medicală să o bandajez. Acum să văd pe unde o îngrămădesc. Așa e natura. Luca, ești pregătit? Mergem? Ia uite-te la mine. Super. Daria? Unde e? Hai să vedem pe Daria. Gata, suntem pregătiți? Unde e Daria? Uite acolo, pe superb. Daria? Mai mergem acasă, tati? Nu. Nu mai mergem? Nu. Rămânem aici? Daria nu mai vrea să plece. Dacă ar fi după ea, rămâne aici non-stop. Dar n-avem de ales, trebuie să plecăm, că mai are o săptămână de școală.
După aceea intră în vacanță. Gata și cafeaua. Gata și cafeaua, plecăm. A, tu ai plecat înainte? Unde fugi? Deja și-a rezervat locul doar ca să-și pună telefonul la încărcat. Actele la control, vă rog. Păi tu la polițist îți zici că nu-i prezinți actele, tati. Gata, oficial am și plecat. Gata cu Ormin de weekendul ăsta. Păi mai e weekend, E mami, duminică, e sfârșit de weekend, tati. E sfârșit de săptămână. Și vineri, weekend. Păi de vineri începe, de da, vineri. celălalt weekend. Da, da, voi practic de la... O să începeți weekendul de joi. Vineri nu vă mai duceți la școală. Poate chiar de miercuri, vedem. Poate chiar de miercuri, depinde. Daria? Nu faci tu cu mâna la cameră? Bună! Uite și pe Luca, se vede o mână. Uite ce pe apuci mi-a luat bunii. Ia să vedem, ce papuci ți-a luat bunii? Deci ea s-a Adidas și primiți de la bunii, da? Super. Chiar frumos. Dar nu mi dai mie? Nu? De ce? Că mi intră și mie pe două degete așa. Că sunt roz, tati. Au roz. Și mou. Roz și mov, exact. Bun. A, uite oițele, le vezi? Aici, mă! Și mielușei, ce mii sunt. Pentru Daria, ai pierdut cea mai faină chestie aseară. Pentru că bunicul tot insista. Dar bă, tu pe tine acolo, dar nu știu ce, dar bla bla bla. Dar eu dacă nu pot să mă bag. Deci morde. Dar ești ca o bătrânică din aia. Mai ales când era și... Și uite ce a zis, uite. Bețele alea ieri? Da, și încă am filmarea, o să o pun și în vlog. Am filmarea când era aia cu bastonașul ăla. Ah. Și că amândouă... Alea. Asta e câinelul, nu? Câinelul de sus. Câinelul de sus. Câinelul de sus pe drumul Bradului. Când vii spre Deva. Aha. Că imediat o să ajungem la porțiunea de drum care îmi place mie. Știi unde sunt băcuțele în capăt? Ah, da. Toată lumea afară, se vede că a venit căldură. Da. Am zis și mai devreme, Că sunt florile. am zis și mai devreme în vlog. Da, pe lângă faptul că sunt florile. Cât de urât era ieri și cât de frumos e azi. Da. Ieri înorat, nu știu dacă au fost 10 grade. Au fost 10 grade. undeva, a fost undeva la 14 grade. Da, dar nu se resimțeau Nu. nici cum pe aici. Nu, pentru că bătea vântul destul de rece și când am fost acolo sus, s-au ratat trupul. Și acum intrăm pe porțiunea aia care îmi place mie. Uite cât de frumos se vede aici. Am crezut când am ajuns acolo sus, că deja începe să se picure. Da. Aici să ai o căpănuță. Nu, e un event. Pe stânga munții Băiței. Event limitat. Chiar super. Dar oare nu sunt vipere aici? Da.
pe care, în timpul serviciului, bineînțeles. Și era, găsise aproape să calce pe o pietre cu fân. Făcea să o împușc, să nu împuș, zic, nu împuș, că zic, pic o ratezi și dai și cu subsemnatul pentru gloanțele alea. Da. Zic, somează numai. Somează, da. Zic, poate fugi. Uite pe stânga, aici. Aici avem mănăstirea de la Băița. Aici, mami. Trebuie să mă filmez că ești toată ciufulită. Hola, mami, que guapa. Da, maxim. Stilul tău e așa mai ciulă, mai... Mai ciufulit. Mai ciufulit? Mai ciufulit. Cât de frumos. Daria, Da? mergem acolo sus pe munte, tati. Ne Acolo? urcăm acolo. Acolo. Nu, ca picăm. Nu pică. Păi nu picăm, mergem încet. M-am mers ieri. Da, cum am mers ieri. Nu? Bine, nu mai auzi. Sunt și pietre acolo care pot pica. A trebuit să ne oprim puțin pentru că Daria are rău de mișcare și să nu facă vreo nefăcută prin mașină, am făcut o mică pauză. Le culegem, tati? Te duci la mama e? Cum le ziceai tu la floricelele alea când erai mai mică? Gălbenoaie. Dar sunt frumoase păpădiile alea, nu? Sunt mai frumoase când se usucă și le poți sufla. Ce? Telefon. S-a uitat Luca pe telefon Da. și te-ai uitat și tu și ai amețit, nu? N-am amintit. N-ai amețit? Gata, putem pleca? Da. Ok. Sperăm că nu mai avem probleme până ajungem undeva. Dacă stai și te uiți în față, tati, nu mai amețești, nu o să-ți mai fie rău. Bine? Da, mie îmi place să mă uit pe geam. Păi știu, mă, tati, dar dacă ți-e rău și te uiți pe geam, o să amețești. Uite-te pe geamul din față, O să-ți în fie și mai parbriz. rău, mama. Da, lăsăm și geamul un pic mai deschis. Și am ajuns. Luca, ia mai pune-ți o dată gluga în cap. Dar pune rugă o dată în cap, auzi. Ia arată-mi cum erai. Am ceva? Da, ai ochelari. Am uitat. Încăpem toți. Da. Cum să uiți, mă, mâncai? Așa se intră într-un lift. Cum să uiți că e ochelari? Suntem 4:30 cu baby. 4:30 cu baby? Se pune și el la cântar? Numărătoare? Da. Aici. Eu de ce nu-mi văd ochii? Wow! Zic acolo. Hello! Nu ce-și guriu, tu ești.